argument, cenușeros. De vremea acasă la ore alese, chitit de pe treabă și mereu le iese, chitit de pe muncă, carieră, succes. Tipe modest, introvertit, ținute les, îndrăgostite cu pofte nebune, să învețe să agite spirite ca alfițele porno cele mai nesimțite. Că vor și ele tot ce văd pe la TV.